Grădinița din satul Vad, comuna Dragomirești, găzduiește săptămâna viitoare un concurs național de desene pentru copii. Inițial, organizatorii se așteptau la un număr de câteva sute de desene, însă numărul acestora depășește în prezent 4.000 de lucrări. Este un concurs la nivel național, inițiat de două cadre didactice de la școala Vad. Este vorba de învățătoarea Hurju Irina și de educatoarea Șoldan Luminița, două cadre didactice care s-au distins de anul trecut, participând la vreo 26 de parteneriate cu lucrările copiilor, au obținut numeroase premii și distincții, au căpătat experiență și anul acesta au inițiat dumnealor, prin eforturi proprii, un astfel de parteneriat și acest concurs este destinat tinerilor talente. Organizatorii au fost surprinși nu doar de numărul mare al lucrărilor, ci și de calitatea și tehnica folosită de micuți. Tema toamnei este motivul central al expoziției, care a început deja să fie vizitată de copiii altor grădinițe din județ. Ideea a venit în urma lucrului pe care îl facem în fiecare zi cu elevii. Elevii sunt încântați să picteze, un mod de a se exprima. Suntem în anotimpul toamna, prin urmare e un concurs fantezii de toamnă, cu tematică pe anotimp. Ne-a venit ideea unui concurs național pentru a da șansa mai multor elevi și mai multor colegi de-ai noștri din toată țara să participe. Ca și finalitate am realizat expoziția lucrărilor. Suntem încântate de numărul mare de participanți, atât cadre didactice cât și elevi, preșcolari. Pentru a decora grădinița, cele două educatoare au renunțat la o săptămână de vacanță, timp în care au aranjat creațiile micilor artiști. Toată perioada vacanței noi am făcut o mai multă muncă decât vacanța, am muncit enorm de mult de dimineață până seara, noi cât și colegele noastre, dar suntem mulțumite de ceea ce am realizat. Așa cum spuneam și în motoul concursului, toamna este un anotimp implacabil, risipitor de fantezii și această expoziție este risipitoare de fantezie, culoare, lumină și tot ce se poate vedea aici. Lucrările vor fi evaluate de un juriu de specialiști, din care fac parte profesori de la Liceul de Artă și Casa Corpului Didactic. Juriul va acorda copiilor care au realizat cele mai frumoase desene diplome și premii.